Viața de Neluța Stăicuț. Viața mea, a ta, a tuturor, este plină cu de toate. Că sunt necazuri sau bucurii, e viață. Ce mai contează, frate? Sunt zile când totul îți iese perfect, când râzi și te bucuri de toate, când alergi și dansezi, cânti și visezi. Și viața e minunată. Sunt zile când nu poți nici să te miști, atât de tristă e viața. N-ai chef să mănânci și să mai existi. Viața e calvar, nu e viață. Apare în viața ta un bărbat sau o fată și totul e roz și valsează. Ești îndrăgostită și emoționată. Vrei să trăiești încă o viață. Apoi se termină cu lacrimi pe obraz, cu gelozii și suspine, reproșuri, amenințări și chiar jigniri. Viața este un chin, măi, tată. Nu mai vrei să te îndrăgostești și îți juri că viața întreagă vei trăi doar din amintiri. Nu vei mai iubi niciodată. Însă viața nu te ascultă și îți scoate în cale iubirea. Tu vrei ca să fugi și totuși rămâi. Nu ți înțelegi nici tu firea. Și iar încep tu ca să speri, să visezi, să-ți faci planuri pe viață, să dansezi, să râzi și să te bucuri, că viața e minunată. Și când te simți mai minunat, apare în viață minciuna, apoi îndoiala și chiar trădarea. Cum să mai ai o zi bună? Te plângi și te chinui și te tot întrebi, ce oare ai făcut de tu suferi? De ce totul s-a terminat, când părea atât de minunat? Apar în viața ta apoi oameni plini de intenții bune, cu sfaturi, cu pilde sau chiar cu povești. Te ajută să mergi înainte. Descoperi atunci că nu ești singur și alții au pățit la fel. Îți crește curajul și îndrăzneala și îți promiți că nu vei mai iubi la fel. Dar viața e viață în mersul ei grăbit. Nu te ia în seamă și te tot cheamă. Să încerci încă o dată, să vezi cât este de frumoasă. Și-ți scoate în cale pe omul iubit, în legile firii și ale iubirii. Și atunci uiți de toate și mergi mai departe. Totul are sens, totul e iubire, totul e perfect, nu e amăgire. O viață în doi, cu multă iubire, și copii și vise împlinite.